Ziua. Astăzi voi încerca să promovez un serviciu, o companie de curierat, și anume DPD. Ca întotdeauna, videoclipul nu este plătit, este pur și simplu opinia mea, neverificată, cu aceeași valoare juridică din punct de vedere al veridicității, ca și visul meu de seară, în care, apropo, am visat că suntem un metru pe planeta Marte. De ani de zile, ca tot omul, am apelat la servicii de curierat. Ori am trimis câte un produs, dar asta s-a întâmplat destul de rar, ori am cumpărat câte ceva și astfel am fost practic clientul acelei companii de servicii de curierat alese de către vânzătorul produsului respectiv. Am avut experiențe pe cât de hilare, pe cât de aberante și totodată pe atât de frustrante, experiențe ce m-au determinat să evit dacă pot unele companii. Dau exemple de astfel de alte companii. Bineînțeles, dacă am avut experiențe neplăcute, nu pot să spun că nu am avut și experiențe normale, da, în care produsul s-a livrat fără probleme, dar excepțiile, din păcate, spun și ele câte ceva despre compania respectivă, mai ales dacă acele excepții sunt destul de dese. Bun, compania de curier Fan Curier, în experiențele mele personale, am aflat cum că nu am fost la adresa de livrare, deci n-a răspuns nimeni la ușă. Asta în condițiile în care, deși era trecută ca și destinatară o persoană fizică, ca adresă era trecută, fără să se menționa asta, o persoană juridică, o farmacie deschisă pe tot timpul, intervalul de timp în care Fan Curier făcea livrările. Practic am tras concluzia, și asta nu s-a întâmplat o singură dată, am tras concluzia că agentul, curierul din zona respectivă, cred că nici nu pleca de acasă și încasa salariul. Nu știu de ce, dar mie mi s-a întâmplat de chestia asta, nu o dată. Nici măcar nu știa că la adresa respectivă figura o farmacie și era destul de mare. Bun. Într-una din astfel de cazuri am fost la sediul companiei Fan Curier pentru a-mi ridica personal produsul, pentru că n-am fost acasă. Și descriu întâmplarea de atunci. Era coadă ca la carne pe vremea lui Ceașcă, oameni tot numai zen și foarte mulțumiți de serviciile companiei. La vreo două persoane în fața mea, un domn a declarat ceva de genul că produsul l-a urmărit pe site, este de două zile în Bacău, așteaptă acasă de două zile și nu l-a contactat nimeni, a venit personal să-și ridice produsul. Cel din fața biroului, mă rog, din spatele lui, s-a uitat la persoana respectivă, a zis, stați un pic, a dispărut după ușa din spatele lui, a revenit după un minut, nu găsim domnule Coletu. Promotorul, înțelegeți dumneavoastră ce doriți. Cu privire la Poșta Română, la fel, experiențe și normale, cu livrarea produsului fără probleme, dar și ciudate. Am achiziționat și la fel nu odată produse de pe magazine virtuale din China, de exemplu. Urmăream statusul livrării acelui produs și urmăream cum trece prin procedurile de vămâire din China, cum ajunge pe transportator, ajunge eventual în Olanda, pleacă din Olanda, ajunge în România și România dispare neantă. Nimic. Ideea este că la astfel de magazine se plătește și produsul și transportul, iar în caz de vreo problemă primești înapoi contravaloarea produsului, transportul ți-l pierzi. Cu alte cuvinte, în opinia mea, cel care generează neplăcerea, el oricum își primește banii, viața merge înainte, toate bune. Mă rog, toate bune, cu ghilimele de rigoare. Bun, acum despre DPD, că despre el este videoclipul. O bună bucată de vreme, această companie a lucrat numai cu persoane juridice. Aflu de la persoane de încredere, de ani de zile, că de fiecare dată erau prompți și rapizi. Că anunțau prin SMS cu privire la ziua livrării, că se putea urmări pe site statusul și că niciodată nu au oferit surprize, că întotdeauna agenția a dat dovadă de politeți. Eram până recent nemulțumit, să zic așa, că DPD, deși oferea calitate, nu puteam noi, persoanele fizice, să apelăm la ei, DPD lucrând numai cu companii, repet. Însă
am aflat că situația s-a schimbat. De curând am aflat eu, s-a schimbat de ceva vreme. Ideea e că lucrează și cu persoane fizice, inclusiv cu rambursa, dar prin varianta virării banilor direct în cont. Adică solicită IBAN-ul și virează în cont la 2-3 zile de la livrarea către destinatar. Bun, acum, pe Google, pe internet, găsesc review-uri nu mult mai bune decât cele sau notele în general. Nu găsesc note mai bune decât sau mult mai bune decât cele pentru fancurier. Citind poveștile, văd asemănări între poveștile pățiților de la fancurier și celor de la DPD. Deci ceea ce găsesc pe internet cam dă interpretarea cum că totul este o apă și un pământ. Însă, experiențele mele pur personale cu această companie, pentru că am mai primit de-a lungul timpului și eu personal colete, dar doar din cele trimise de către companii și doar dacă acea companie alegea TPD-ul ca fiind curierul preferat, cea care cheia contractul, din experiențele persoanelor foarte apropiate de mine, care fiind angajate în anumite companii, aveau relaționări frecvente cu această companie, cu DPD-ul, aceste experiențe personale și relatate de către persoane foarte apropiate contrazic total notele slabe de pe internet. Deci pe internet am găsit 2,7 pe Google în timp, pentru DPD, pentru FanCourier 2,2. Din partea unui reprezentant al companiei, în mod neoficial, bineînțeles, aflu cum că ei sunt conștienți de anumite probleme, de anumite reclamații, dar legate de comunicarea cu agenții. Probabil, din câte am înțeles, nu mi-a spus explicit, nu cred că avea calitatea asta, nu cred că ar fi fost dispusă persoana respectivă să-mi spună explicit, dar din câte am înțeles din modul formulare, această comunicare cu agenții se referea la anunțarea de către agenți, de către curieri, vedeți că urmează să primiți coletul în jumătate de oră. Adică anunța prea din scurt. Asta este o supoziție. Mai mult nu știu. Bun. Diferența dintre recenziile de pe Google Maps și experiențele personale nu mi-o pot explica doar dacă sunt eu sau persoanele care am vorbit, persoanele foarte apropiate de mine, doar dacă suntem mai norocoși decât acei mulți alții. Ce pot să vă spun este că ar trebui să le dați o șansă. Dacă aveți vreo livrare de făcut, încercați să vedeți ce și cum. Și dacă ceea ce am citit pe internet mai rău despre ei ar fi adevărat, puteți oricum ar fi mai sau DPD-ul stă mai bine decât alte companii. Deci chiar și varianta cea mai rea, oricum DPD-ul stă mai bine decât alte companii. Bine, nu și pentru cei care au avut experiențele plăcute. Nu stă mai rău. Însă ceea ce am trăit eu și persoanele cunoscute cu privire la DPD sunt de departe experiențe ce arată profesionalism, eficiență, politețe și așa mai departe. Eu zic că merită să încercați serviciile DPD, că practic nu aveți ce pierde. Ori o găsiți la fel ca o companie la fel ca celelalte, da, cu probleme, ori veți avea de acum încolo experiențe frumoase, precum cele pe care le-am avut eu sau persoanele foarte apropiate. Dacă ați ajuns până aici, cred că găsiți acest videoclip interesant, cel puțin interesant. Încercați să ajutați YouTube la distribuirea acestui gen de videoclipuri și altora. Și asta o puteți face prin share-uirea linkului pe Facebook, pe pagina noastră personală, prin un like, prin abonarea la acest canal de către dumneavoastră sau și printr-un comentariu în rubrica adecvată. Fie el și un comentariu negativ, acestea nu mă afectează, însă ajută algoritmul YouTube pentru a considera cum că videoclipul este de calitate, este bun. Așadar, succes în oricare alte variante. Mulțumesc, ne vedem pentru pe tura viitoare.